Cum devenim avatari? Când devenim avatari? Nu ne întreabă nimeni. Suntem aleși din toată lumea. Dar deci noi sărim, dacă ți-aduce aminte filmul Avatar, toate filmele le-au înțeles, îl accept sau nu, Universul încearcă să-ți spună ceva prin tot ce e posibil. Tu vezi cu ce rezonezi. Bun. Dacă ții minte, când au sărit în costumele de avatar, adică în organism, da? Cum era de la început? Era să săreai în costum, în organismul ăsta, alergai, încercai să te miști, să te simți și după aia reveneai acasă. Acasă, acasă, de unde ai sărit? Din ce organism ai sărit? Ca și spirit. Și nu era imediat, da? Ei, acum asta se întâmplă pe Pământ. Că se numește pandemie, că se numește altfel, ok. Lumea e sărită în avatarisme. Nu știu cum ce zic acum. Formele de avatari, așa. Și ceva nu merge, revine înapoi. Și tot așa, până nu se adaptează. Asta eu ziceam înainte ca upgrader și ca și să am răbdare, înțelegeam, da? Dar de fapt e ca și cum vii în trecut, te întorci aia cum erai în 3D și sare în organismul tău de 5D. Și e podul ăsta, da? Între. Și până îți vine numai bine. Îl simți și prima e inima, o simți doar la început, a nebuna. Pentru că știe ea ce știe inima, da. Și cam așa începe totul. Și e foarte frumos și e un drum superb. Drum bun.